Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi m-am gândit să vă citesc o poveste pe care am tradus-o din folclorul turcesc despre îngerul Azrail, îngerul morții și despre trecerea aceasta pe care fiecare dintre noi o trece prin moarte. Dedic acest material tuturor celor care au suferit pierderea cuiva drag sau care se gândesc întotdeauna cu tristețe la cineva care a trecut în neființă, pentru a le aduce un pic de alinare sufletească și pentru a releva prin prisma acestei povești continuitatea vieții și firescul și naturalul acestei treceri, pentru că pentru mine moartea nu este decât un pasaj către o nouă dimensiune. Da? Doresc să specific înainte că această poveste am tradus-o din limba turcă și am înlocuit cuvântul Allah cu Dumnezeu ca să poată fi ușor digerată de către publicul meu din România. Și totodată vreau să specific că îngerul morții se numește Azrail în islam, iar Azrail nu arată deloc sinistru precum în picturile renascentiste, nu apare sub forma unui schelet cu coasa în spinare sau o figură diabolică, demonică, urâtă, ci este considerat în islam ca fiind cel mai frumos dintre toți îngerii lui Dumnezeu. Iar momentul întâlnirii noastre cu îngerul Azrail este practic un act total de îndrăgostire, prin care practic sufletul muribundului îmbrățișează cu seninătate trecerea prin acest pasaj, pe care noi îl percepem aici ca pe unul finit și îngrozitor, dar care în realitate se prezintă așa cum ne indică această frumoasă poveste prin tâlcul ei. Da? Așa că nu o să mai pierd foarte mult timpul și o să trec la a vă citi povestea. Azrail în haine de doctor, se numește această poveste. Un om se îmbolnăvi și căzu la pat. Boala de care suferea era una incurabilă. Se spune că într-una din zile, Dumnezeu i-a trimis un înger deghizat în bunul său prieten. Alături de acesta trimise alți câțiva îngeri, printre care și Azrail, îngerul morții. Azrail era însă deghizat în doctor. După ce intrară în casă și dădură binețe, bolnavul spuse: "Unde ai fost până acum? Sunt bolnav de atâta vreme și nu ai venit să mă vizitezi niciodată. N-ar trebui ca prietenii să-ți fie alături la greu?" Atunci, îngerul ce purta chipul prietenului său îi răspunse: "Te rog să mă ierți. Am aflat de curând că ești bolnav, însă am venit de îndată ce am aflat. M-am gândit totodată să-ți aduc un doctor." Și arătă spre Azrail. "Doctorul ăsta e un doctor foarte bun. Vindecă tot ce atinge. Permite-i să te consulte, iar apoi vom sta de vorbă pe îndelete." Bolnavul spuse: "Bine, atunci să mă consulte și vorbim mai târziu." Azrail începu să-l atingă cu mâinile de la tălpi până la mijloc. Omul nostru se uită la prietenul său și îi spuse: "Incredibil! Dar de la mijloc în jos nu mai simt nicio durere." "Nu ți-am spus eu că e un doctor foarte bun?" răspunse acesta. Azrail ajunse cu mâinile până la gâtul bolnavului, iar acesta exclamă: "Doctorul ăsta e un adevărat vindecător. Jur că de la gât în jos nu mă mai doare absolut nimic." Sigur că nu-l mai durea nimic, pentru că de la gât în jos nu mai avea viață. Azrail își trecu mâna peste capul omului, iar acesta se ridică din pat. De fapt, murise, iar cel care se ridicase era sufletul său. Omul murise, viața lui lumească încetase. Copiii lui plângeau, era jale în jur, dar el nu vedea nimic și nu auzea nimic. Credea că s-a vindecat și s-a ridicat din pat. Atunci îi spuse prietenului său: "Dumnezeu să te binecuvânteze! Ce doctor bun mi-ai adus! Am zăcut mult timp la pat, așa că hai să ieșim puțin afară să iau o gură de aer." Așa că ieșiră din casă. Puțin mai în față avea loc spălarea ritualică a unui decedat. Acesta era propriul său corp. Omul se întoarse spre prietenul său și îl întrebă: "Cine a murit?" Acesta îi spuse că a murit o cunoștință de-a lor. Omul rămase surprins. Dumnezeu să-l odihnească, să ajutăm și noi la spălarea trupului. Așa că dădu o mână de ajutor celor ce spălau cadavrul,
neștiind că își spăla propriul trup neînsuflețit. Mai departe, spuse că dacă tot au făcut asta, să-l conducă până la mormânt și să-și facă datoria până la capăt. Așa că asistă la îngropăciune. Hogea începu să citească din Coran, apoi toată lumea plecă, dar doar omul nostru rămase. Brusc, gândirea lui începu să se modifice. Începu să se îngrijoreze spunându-și: oare ce va face omul ăsta singur aici? Trebuie să intru în mormânt, să-i fiu alături. Așa că în același mod în care razele soarelui pătrund pe fereastră, reușește să se strecoare și el în mormânt. Ajuns acolo, văzu cadavrul întins și își spuse că trebuie să intre în el. Însă odată intrat, cadavrul prinse viață și încercă să se ridice, lovind cu capul de o scândură. Aici este o pauză în această poveste prin care se explică o învățătură din islam. Marii noștri îl întrebară pe Dumnezeu dacă vom continua să avem conștiință și în mormânt. Dumnezeu le-a spus că da. La fel cum îl ascultăm și îl înțelegem în viață, la fel îl vom percepe și după moarte. Și continuă povestea. După ce se lovi, omului nostru începu să-i vină mintea la cap. Începu să audă pașii oamenilor de deasupra pământului. A auzit tot ce vorbeau aceștia, așa că mintea îi veni la cap și mai mult. Își spuse: vai, eu am murit, și își conștientiză moartea. Dar ce moarte e asta? Ar fi trebuit să vină Azrail, ar fi trebuit să văd raiul, n-ar fi trebuit să se întâmple anumite lucruri conform tradițiilor învățate? Eu nu văd nimic din toate astea. Cum am murit? Vai, nici copiii mei nu știu. Așa credea el. Încă nu-i venise mintea la cap pe deplin, ba chiar încercă să se facă auzit celor de afară. Începu să țipe, să strige, ca oamenii să le dea de veste copiilor săi. Spuneți-le că am murit, strigă acesta. În fapt, copiii fuseseră cei care l-au îngropat. După ce se liniști, începu să aștepte cu răbdare să vadă ce are să se mai întâmple. Din depărtare se ivi o lumină puternică, iar din ea apăru o făptură cu chip luminos. Tu cine ești? Întrebă omul de îndată. Sunt prietenul tău, de pe când trăiai în lume. Omul spuse: n-am avut eu pe lume prieten cu chip atât de frumos ca al tău. Pentru Dumnezeu, spune-mi cine ești. Făptura cu chip luminos îi spuse: eu sunt rugăciunea pe care ai practicat-o cu sfințenie pe pământ. Așa cum tu nu m-ai abandonat, nici eu nu te voi părăsi. Mai trecu un timp și veni altă făptură de lumină. Tu cine mai ești? Întrebă omul nostru. Eu sunt pelerinajul tău. Așa cum tu nu m-ai abandonat, nici eu nu te voi părăsi. După un alt răstimp veni o altă figură luminoasă. Tu cine ești? Eu sunt ceea ce ai dat de pomană altora. Mai trecu puțin și veni altcineva. Tu cine ești? Sunt fapta bună pe care ai făcut-o aproapelui tău. Și tot așa se rulează acest șir de figuri luminoase, fiecare reprezentând câte o acțiune sau o faptă bună întreprinsă de acest om în viață. După ce s-au adunat toate faptele bune pe care le săvârșise cât era în viață, acestea îl instruiră să răspundă când îngerul judecății va veni la el. După ce răspunse corect la toate acestea, îngerii îi spuseră: știam că vei da răspunsurile corecte. Îți aducem vestea că ești scutit de toate sarcinile tale lumești. Nu mai trebuie să te trezești de dimineață ca să prinzi autobuzul și să aștepți prin spitale. Atunci, mormântul omului începu să se lărgească în stânga, în dreapta, în sus și în jos, devenind un spațiu nelimitat. În dreapta lui se deschise o fereastră de unde întrezări locul său în rai. Aceasta este povestea pe care am vrut să o citesc pentru toți aceia dintre voi care suferiți din cauza pierderii cuiva drag din familia voastră sau din rândul apropiaților voștri, ca să fie alinare pentru voi despre ce înseamnă această trecere prin moarte. Și mi-am notat, bineînțeles, câteva idei, 5 la număr, pe care aș vrea să le citesc în continuare de pe foi pentru a nu-mi întrerupe flow-ul, da? Una dintre idei este faptul că felul în care îl percepem pe Dumnezeu în viață e felul în care îl percepem și după moarte. Dacă te temi
și îl crezi punitiv, răzbunător, așa îl vei crede și după ce vei trece în lumea cealaltă. Dacă în schimb îl crezi ca fiind iubitor, iertător, milostiv, plin de compasiune, la fel îl vei percepe și după ce vei trece în cealaltă dimensiune. A doua idee pe care am extras-o din această poveste frumoasă este ideea de conștiință continuă, practic viață eternă. Conștiința supraviețuiește trupului, dar și minții, pentru că mintea nu supraviețuiește fără trup. A treia idee pe care am extras-o este pentru muribund viața continuă. Doar cei care rămân în urma sa jelesc, suferă și probabil că trecerea acestuia în neființă reprezintă o lecție din care fiecare are ce învăța sau o ocazie de a ne manifesta cu toții recunoștința pentru ființa dragă a celui care a trecut în alte sfere. Dar muribundul în sine nu-și percepe moartea. Pentru el nu există un moment clar în care se vede parcurgând un tunel, ci pur și simplu închizi ochii aici și îi deschizi într-o altă viață. Și în acea viață, ideea a patra, este că faptele tale bune sunt prietenii tăi din noua dimensiune în care vei opera. În concluzie, prietenii noștri din această viață sunt faptele bune pe care noi le-am săvârșit într-o viață anterioară. Așa că prețuiți-vă prietenii. De fiecare dată când cineva vă încurajează sau vă oferă o vorbă bună sau un sprijin la nevoie, este fapta bună pe care voi ați făcut-o în alte vieți. Și aceste vieți, după cum v-am mai explicat, nu sunt în trecut și în viitor, pentru că timpul este non-liniar, ci sunt acțiunile voastre bune din această existență pe care voi o percepeți ca fiind una cursivă, căreia puteți să-i numărați zilele în calendar. În realitate, probabil că trecem cu toții prin morți succesive în care ne retrezim și ne retrezim la viață, însoțiți de alți și alți prieteni, însoțiți de alte și alte persoane care ne încearcă, ne testează, ne ajută, ne sprijină, ne spun o vorbă bună. A cincea idee pe care mi-am notat-o este faptul că moartea e o trecere imperceptibilă. Este imperceptibilă pentru cel care trece prin ea. Și astfel am concluzionat materialul de astăzi, prin care am vrut să vă aduc în atenție această frumoasă poveste din folclorul turcesc, în care cred cu tărie și care cred că reflectă foarte bine ideea de transdimensionalitate, de transcedere a acestei vieți printr-un pasaj care este insesizabil pentru noi în momentul în care vom trece într-o altă dimensiune, iar atunci când ajungem acolo, toate persoanele care se află în jurul nostru sunt toate persoanele care s-au aflat în viața noastră anterioară, dar sub o altă formă. Poate că în noua dimensiune, mama mea va fi copilul meu. Poate că într-o nouă dimensiune, bunica mea va fi prietena mea cea mai bună. Poate că tatăl meu va fi un profesor la școală și tot așa. Așa că învățătura generală pe care o extrag eu din această poveste este că în viața aceasta contează doar acțiunile bune pe care le întreprindeți. Povestea în sine face referire la pomeni, la pelerinaj și la tot felul de fapte care rezultă din religia islamică. În realitate consider că dacă faci o faptă bună oricărui seamăn de-al tău, lui Dumnezeu i-o faci. Și acea faptă se va transforma în însoțitorul tău de nădejde în orice dimensiune ai călătorii în acest multivers imens și infinit, da? Așa că doar acțiunile noastre sunt cele care contează, iar în momentul în care viața unui apropiat de al nostru încetează, să nu ezităm să ne manifestăm recunoștința deplină și să mulțumim încercând să vedem toate aspectele bune ale existenței sale în această viață, pentru că cu acelea el va călători spre noua lui casă, da? Acestea fiind spuse, vă pup, rămâneți în lumină, țineți cont de întuneric și, toate cele bune. La revedere!